Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. Vă propun să lămurim câteva aspecte cu privire la cunoașterea de sine din perspectivă creștină. Nu trebuie să ezităm să ne cercetăm în fiecare zi pentru a ne redescoperi, pentru a corecta greșelile și a pune mai bine în valoare calitățile pe care le avem. Se afirmă adesea că descoperirea marilor adevăruri ale vieții începe cu descoperirea adevărului despre noi înșine. Din această perspectivă, mi se pare normal efortul de a mă căuta cu perseverență și exigență, de a mă cunoaște mai întâi pe mine, apoi pe ceilalți. Când reușim să ne cunoaștem pe noi înșine, avem șanse să înțelegem realitatea cu care ne confruntăm, să înțelegem mult mai bine pe semenii noștri, să stabilim legături apropiate cu ei. Aprofundarea autocunoașterii este un demers care ne poate marca profund existența, în plan moral, spiritual, psihic și social, fiind o premisă a devenirii individuale. A dori să ne cunoaștem mai bine e o mare provocare pentru fiecare dintre noi, pentru că vrem să ne înțelegem propria conduită în raport cu cea a semenilor noștri și cu standardele morale autentice. Întâlnirea cu adevăratul sine se aseamănă cu momentul trezirii dintr-un vis urât, dintr-un coșmar. Realizezi instantaneu că trăirea sub hegemonia firii pământești este o formă de penitență într-o lume în care nu te regăsești, într-o lume străină de esența naturii tale umane. Când cobori în adâncul ființei tale, constați că au dreptate cei ce afirmă că ești corolarul creației lui Dumnezeu, că n-ai evoluat din animale, ci ești o ființă specială, creată cu unele calități deosebite pe care nu le au celelalte viețuitoare. Se vorbește tot mai mult de autocunoaștere ca de un proces ce trebuie făcut sub îndrumarea psihoterapeutului pentru a avea sorți de izbândă. Dragii mei, îndrumarea unui psihoterapeut poate fi extrem de utilă, mai ales în cazul celor lipsiți de credință, dezorientați, debusolați, neajutorați, stresați, cuprinși de frică în mijlocul încercărilor dificile ale vieții. Fără îndrumare de specialitate sau îndrumare duhovnicească, ne pierdem ușor pe căile cunoașterii de sine, astfel că majoritatea oamenilor își limitează investigațiile la zona materială, fiind preocupați de tainele anatomiei trupului, de metodele cele mai eficiente care duc la creșterea speranței de viață, de rețete nutriționiste potrivite pentru sănătate sau slăbire. Unii încearcă să se cunoască mai bine, completând chestionare ale psihologilor și medicilor, studiind zi de zi horoscopul, practicând cititul în cafea sau în palmă. Puțini sunt interesați de interdependența între conștiința de sine, ego, standarde morale, aspirații spirituale și nevoi materiale. Autocunoașterea realizată sub călăuzire duhovnicească ne ajută să pătrundem lăuntric mult mai adânc, în cele mai ascunse unghiere ale ființei noastre, să descoperim energii și aspirații nebănuite, emoții și sentimente înnăbușite, potențial uriaș de creativitate în diverse domenii, să ne descoperim de fapt pe noi, așa cum suntem creați cu adevărat, dar
rătăciți în labirintul realității și intereselor materiale. Se poate vorbi oare de autocunoaștere dacă nu coborâm în zona abisală a ființei noastre? Explorarea cu răbdare adâncurilor propriei ființe e cea mai bună dovadă a sincerității cu care căutăm adevărul despre noi. Coborârea în zona abisală a ființei noastre se aseamănă cu o coborâre într-un hău. E o călătorie dificilă pe un tărâm plin de surprize, asemenea călătoriei făcute de Alice în țara minunilor. În zona profundă, abisală a ființei noastre, nu poate pătrunde decât cel care acceptă momentul zero al adevărului despre starea sa morală și spirituală. Ce înseamnă asta? Momentul zero al adevărului despre noi înșine presupune o analiză proprie cu privire la toate aspectele pozitive și negative, semnalate cu obiectivitate în incursiunile întreprinse prin cele mai întunecate unghiere și gropi abisale ale ființei noastre. Fără această analiză obiectivă, care caută răspunsuri la întrebarea ce-i de făcut cu mine, nu suntem capabili să ne regăsim. Nu avem acces la adevăr, la libertate lăuntrică și desăvârșire. Eu cred că nu suntem capabili să cunoaștem zona profundă a ființei noastre dacă nu acceptăm adevărul despre starea noastră morală și spirituală, dialogul sincer cu noi înșine și nu avem în noi dorința de devenire, de eliberare din robia firii noastre pământești și a lumii materiale. Am înțeles că doar cu mintea nu-mi pot cerceta latura spirituală a ființei mele, iar dacă totuși aș reuși, n-aș putea fi obiectiv în evaluare. Cred că expediția în zona abisală a ființei noastre are nevoie de un echipaj complex, din care nu poate lipsi credința, alături de rațiune, voință și conștiință morală. Să nu uităm că în ființa noastră se întâlnesc pe de o parte firea pământească, dispusă la compromis cu realitatea materială și cu viciile, iar pe de altă parte, Duhul Divin care dorește să elibereze sinele, spiritul omului de robia imoralității și a efemerului, să conducă ființa umană pe calea devenirii spre transcendență. Depinde doar de noi dacă vrem să ne construim viața pe adevăr sau să îngăduim minciunii și viciilor să ne compromită în continuare. Nu există ființă umană perfectă. Așa că dacă vrem să știm cine suntem cu adevărat, este necesar ca prin expediția în zona abisală să încercăm să înțelegem de ce suntem așa cum ne manifestăm. Ce ar trebui să facem pentru a ne corecta propriile defecte și pentru a porni hotărât pe calea devenirii, dând astfel sens și scop existenței noastre. Se pare că acceptarea călăuzirii prin Duhul Divin a fost cheia iluminării marilor spirite ale umanității, care au umblat cu bucurie pe calea devenirii, având călăuzire și putere duhovnicească. Cunoașterea realității materiale înconjurătoare este relativă, fiindcă și calitatea percepției noastre prin cele 5 simțuri este relativă. Dar avem multe oportunități să ne cunoaștem pe noi înșine. Cunoscând sensul și scopul vieții noastre, putem întrezări rolul pozitiv pe care Dumnezeu îl poate avea
în existența noastră. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?